Ia-l mă de aici, mă. Dă-i mă el! Garbe, garbe. Cheamă-l mă, băi, Cristi, bă! Cristi! Bă, Cristi! Du-te! Vezi că pe cizma! Cristi! Du-te! Papi! Du-te! Du-te, bă, că mă mușcă asta, bă! Bă! Cristi! Cristi! Fugi, bă! Că-l lege, mă, mâncați-o-și gură! Lasă-l, mă! Mă duc să iau gură, bă, bă! Pune-i mă la anțul de gât! Stai că mă omori! Stai că-ți dai o pară! Stai așa că... Stai că-ți dai o țeapă!